Gigi Chiru a anunțat că va trimite proiectul de hotărâre celor 27 de consilieri municipali pe care îi va invita să susțină inițiativa de salvare a cazinoului. Propunerea șefului democrat-liberalilor constanțeni este ca referendumul să aibă loc pe 9 decembrie, odată cu alegerile parlamentare. Atunci constanțenii își vor putea exprima dorința în legătură cu înstrăinarea sau nu a ceea ce este considerat simbolul Constanței. Propunem municipalității, dar și opiniei publice, convocarea unei ședințe extraordinare în data de 16 noiembrie 2012, ora 12, pentru a dezbate proiectul de hotărâre privind organizarea unui referendum pentru salvarea cazinoului. Scopul referendumului este stoparea vinderii cazinoului. În acest scop, Gigi Chiru consideră că consultarea populației în ceea ce privește vinderea cazinoului este primordială. Conform acestuia, edilului Constanței îi revine obligația să atragă fonduri pentru reabilitarea cazinoului. Inițiativa noastră vizează eliminarea unor costuri suplimentare pentru o eventuală organizare ulterioară a acestui referendum de consultarea populației. În opinia mea și a colegilor mei, nu putem proceda la înstrăinarea, prin vânzarea unui simbol al orașului și al României, fără consultarea populației. Motiv pentru care vom trimite pe mail-urile consilierilor municipali proiectul de hotărâre privind organizarea referendumului, convocatorul de luare la cunoștință cu privire la data, locul și ora organizării ședinței extraordinare de Consiliu Municipal și, bineînțeles, aprobarea buletinului de vot. Indiferent că se va aproba sau nu organizarea referendumului pe data de 9 decembrie, Chiru susține că reabilitarea cazinoului este un proiect de suflet pe care nu îl va abandona.